Dragi prieteni, mă aflu în spatele acelor blocuri care mai erau uneori în minițele mele, dar important acele blocuri care păreau uneori lipite, alteori nelipite. Aici pot să confirm că există spațiu de separare între ele, da? Deci uite, se vede clar pe video, sunt cele 4 blocuri, 1, 2, 3, 4. Uite acolo în spate, că toți sunt aici. Mă întorc un pic să filmez, că se văd de la Hotel Cosmos. Uite, clădirea aia din spate, de lângă, deci, nu de aici, aia de acolo, ăla e, nu, pardon, am greșit. Uite, ăla de acolo, se vede cu luminițele clipind. Uite, ăla unde clipesc acolo, ăla e Hotel Cosmos. Și astea sunt cele 4 blocuri care se văd din camera mea privind în alea pe care le-am filmat la faza cu soarele în stadii puțin luminoase. Deci asta e unul, se observă că există separație între ele, da? Deci sunt într-adevăr la un unghi mai neobișnuit, privită din camera mea, dar există în mod clar o separație amplă dintre ele, da? 2, 3, deci asta e 1, 2, 3, 4, da? Și între 3 și 4 există. Uite, se vede acolo. Asta e lumina de la felinar, ce se vede. Nu-i problemă, da? Deci se văd clar chestiile astea. Și acum să vedem unde am ajuns. Staianca. Lia slujba transport. Nu știu, asta e ceva de transport. Nu cred că e bine aici. Na, ba nu, e medical. Casația. Da, da. Pe aici pe undeva, cred că aici am fost adus atunci, la faza cu vedere ca de taxiul ăla. Da, da, uite, și pe aici. Nu se vede bine, o să fac o poză. Pe acolo pe undeva am ieșit și pe poarta asta am ieșit. Cred. Se vedea Cosmos. Cred că am luat-o încolo și am luat-o în stânga și după aia, cred. Deci de aici cred că am luat-o. Deci am ieșit pe aici, cred, dar nu sunt sigur. Am luat-o așa și am ieșit în dreapta, acolo. Hai că vedem acum cum intrăm să întrebăm de dosarul medical, chestii. Știți vorba aia, vin la mine că vin la tine. Adică vin la mine să mori, adică nu să... Na. Dacă ești rău, bineînțeles.